Astea sunt legumele pe care le folosesc. Am tăiat niște morcovi, castravete, ardei, ceapă și ciuperci și mici. Astea sunt noodles și ce să fac? Prima dată pun ciupercile în tigaie. N-am pus nimic în tigaie, le las să-și scoată ele sosul. S-a redus sosul și o să pun niște ulei de avocado. Și o să adaug ceapa și tot restul de legume. Amestecăm. Acum, după ce s-au perpelit un pic, îi dăm cu sos de soia. Dar trebuie să scot capacul. Și focul mai încet. Pa. Pun niște sos teriyaki. Sosul ăsta e ceva minunat de la Lidl, Lidl sponsor me. Așa, îi dăm un pic de sos. Foarte puțin oțet de orez. Asta. Punem și noodle și la fiert. Eu pun 2 cuburi, sper să nu fie prea mult. N-am mai filmat pentru că m-am supărat foarte tare că am stricat noodle și că i-am ținut la un foc mult prea mare și s-au rupt. Și-mi tastez, vreau prea să gust ciupercile astea. Foarte bune. Să vedem. Per total arată foarte bine, sunt foarte buni. Singura chestie că am stricat noodle și că s-au rupt, dar sunt ok, gen, merg. Dar luați-vă noodle mai calitativ.